Salutare lume, eu sunt Alex Lex, iar astăzi va fi alături de mine Bu.George. Astăzi vom face un nou episod, episodul 3, în care vom face 5 dueluri. Al 5-lea este decisiva. Să începem. Voi face duel cu un caracter de-al meu de ninja, iar el va avea un șaman. O să vină în mapă unul Shinson, nu? Da, Shinson. Hai că sunt deja. El e M4 Ria, iar eu sunt OO Cosmino OO. Da, știu că e un nume cam ciudat, că pe mine mă cheamă Alex, dar așa am vrut să-mi pun. Hai, vine după mine. Peste. Uite-te pe el. Bine. Să zici că nu. Go! Da, stai că a venit unul modat, știi? Hai în map 1 cu Ijno. Bine. Mamă, ce m-a speriat. Deja am ajuns. Hai de aici. Hai, vină. Te-am văzut. Go? Go. Stai. Bine. Da. Am zis tu că ești gata. Hai, go. Încă nu. Stai. 3, 2, 1, go. Trei, 0. Extra total. G. Hai, go. Go. Stai puțin. Uite, ca să te las pe tine să-ți dau un avantaj, eu voi da numai din pumnale. Start. What the fuck? Te-am bătut rău. Și acum la decisiva. Hai, sus, sus. Nu e nimic, go, go, go. Unde ești? Și mor. Deci am câștigat 5-0. Câștigător Alex Lex, pierzător Bu.George. Da, cam atât cu acest episod. Nu uitați like, subscribe, share pe Facebook, like din nou. Salutare, v-am pupat, pa!